Marea Unire de la 1 decembrie 1918 a fost o enormă șansă. Acest popor a trăit separat, dar a trăit separat în țări românești. Asta uită lumea. Este un act perfect legitim, unul firesc, unul de revenire acasă, unul de reîntregire a unui teritoriu rășluit cu forța. A fost un moment istoric de mare însuflețire românească. Unirea a fost așteptată. Magma fierbinte din care s-a născut statul unitar român a fost prima mare conflagrație mondială. În timpul acesteia, românii au fost nevoiți să lupte frate contra frate. N-au fost singuri în această dureroasă situație. Primul război mondial a însemnat un mare tribut de sânge pentru toți românii. Se estimează că pe fronturile sale au fost uciși circa 335.000 de români, iar acestora li s-a adăugat populație civilă, pentru că unirea nu s-a făcut fără sânge nici pentru populația civilă. Cam a 10-a parte dintre români au pierit. Cu prețul acestora s-a desăvârșit Marea Unire. Clopra Vasile, născut în anul 1912, 27 octombrie. Am văzut că au venit nemții. Până la noi, până la poartă, a trecut. Cumpăreau ouă și de bea, nemții. La copii, cum eram eu, ne da bomboane, nemții. Situația românilor era în această perioadă foarte diferită. Transilvania și Banatul se aflau în componența Austro-Ungariei din 1867. Basarabia se afla în componența Imperiului Țarist, de asemenea Bucovina. Bunicul meu, Teodor Purice, s-a căsătorit în Mahala, venind din Ostrița de după Prut. Și a rămas aici, punând începutul neamului Purice în Mahala. El a fost participant la primul război mondial, 4 ani, participant activ pe linia 1. El a luptat de partea austriecilor în Munții Alpi, împotriva italienilor, împotriva Italiei. Nu numai România și-a recâștigat sau și-a câștigat provinciile sale istorice și a reușit să-i aducă pe români sub aceeași oblăduire, că tot atunci s-au eliberat de sub imperii înglobante, s-au eliberat și Cehia, partea Imperiului Austro-Ungar, și Slovacia, părți imense din Polonia. Polonia, de fapt, era complet desfințată. Pe hartă nu mai exista Polonia. Ea s-a reînființat în 1918. Țările Baltice. Țările Baltice le-au îngrobat în Imperiul Țarilor. Au revenit și-au câștigat identitatea politică tot în 1918, Letonia, Estonia și Lituania. Cu alte cuvinte, a fost o mișcare a popoarelor. Cum era zăpada foarte mare și ei au primit ordin să sape un tunel,
așa un tunel să sape, să ajungă la italieni. Italienii toți săpau tunel, numai că din partea lor. Și adică unii săpau împotriva celorlalți, în tunel, în zăpadă. Și cum săpau, moșul meu a vrut să se odihnească și a înfipt, aveau așa o lopată, un hârlicior așa, care îl purtau la brâu. Mult timp s-a păstrat el la noi acasă. Și o înfipt coada hârliciorului în peretele de zăpadă să se odihnească un pic. Și când o înfipt, exact s-a făcut o gaură la italieni. Ei săpau din partea aia la altă. Și atunci toți au fost atenți și noaptea au dat buzna peste italieni și i-au biruit. Tot astfel cum biografia unui om depinde de timpul și locul nașterii sale, și evoluția unei comunități este dependentă de cursul marii istorii. Ceea ce l-a făcut pe istoricul francez Ferdinand Lot să exclame că poporul român este o enigmă și un miracol. Miracolul acesta s-a desăvârșit la 1 decembrie 1918 prin actul Marii Uniri. Unirea s-a făcut și datorită acestor caracteristici de unitate care vin din trecut și care sunt originea, limba, tradiția, confesiunea, religia, etc. și datorită unei organizări politice interne excepționale. Acum mai vine o componentă politică care este internațională, fiindcă nu poți să hotărăști ceva și să schimbi granițe în epoca modernă fără să te recunoască o comunitate de state internaționale, că dacă nu te recunosc marile puteri, degeaba ai lucrat în interior. Mereu mă apucă gândul, dorule, mereu mă apucă gândul, ca să iau prutul de-a lungul, ca să iau prutul de-a lungul, dorule, că am supărare mare, dorule, că am supărare mare, am surori peste hotare, am surori peste hotare, dorule. Rusia țaristă, care alimentase de fapt visul de unire al românilor, trecea în 1917 prin evenimente imprevizibile. După 3 ani de război, țara era vlăguită, iar frontul era distrus de către propaganda bolșevică. Foarte mulți ostași ruși părăseau în debandadă prima linie a frontului român și treceau prin Basarabia. Basarabia devenise un fel de bulevard de trecere, de retragere lor de pe linia întâi. Iar acești soldați înarmați, dar hânisiți de foame și supărați foc pe toată lumea, erau extrem de periculoși și mulți erau deja cuprinși de această patimă anarhizantă bolșevică și fiind întregi prin Basarabia, dacă erau în grup, dar și individual, se manifestau de o manieră foarte violentă, recurgeau la acte reprobabile de posedare abuzivă de bunuri, la răfuieli fizice, la executarea unor oameni absolut nevinovați, oameni inocenți. Eram, spuneam, într-o fază incipientă a unui război civil și bineînțeles că armata română, prin intervenția sa din debutul lunii ianuarie 1918, a salvat Basarabia de la acest pârjol, de la acest prăpăd. Și în Basarabia, după ce au intrat cele 2 divizii române, s-a instituit liniștea și pacea. Partidul Național Moldovenesc a emis un proiect pentru autonomie națională și teritorială. Frământările erau foarte mari. Lenin, pe lângă faptul că a scos țara din război după ce bolșevicii au preluat puterea, a emis un decret prin care se garanta dreptul de autodeterminare al popoarelor. Decretul acesta și libertatea aceasta a fost însă suprimată în 1922, după ce s-a format Uniunea Sovietică. Contextul a contat și este un element important pentru ca să poți să-ți realizezi dezideratul, dar fără această dorință firească pe care o aveau românii basarabieni, actul respectiv nu putea să se întâmple. Ucraina înțelegea însă ca ea să dobândească la rândul autonomie și să încorporeze în teritoriile ei și Basarabia.
În această situație, moldovenii de peste Prut au cerut ajutorul bolșevicilor de la Petrograd. L-au primit. A fost instituit un organism care s-a ocupat cu toate activitățile preparatorii, care timp de o lună a pregătit terenul pentru ca în cele din urmă, la 21 noiembrie 1917, să fie convocat prima ședință a Parlamentului Basarabiei, care s-a numit Sfatul Țării. Chiar în prima ședință a fost intonat în faza inaugurală, intonat imnul Deșteaptă Românii, în sală a fost introdus tricolorul românesc. Sfatul Țării i-a avut ca și animatori, ca și fruntași, pe Constantin Stere, Pantelimon Halipa și Ion Inculeț, care a fost și președintele Sfatului Țării. La 27 martie 1918, în clădirea care astăzi este sediul Academiei de Arte din Chișinău, au votat majoritar, adică din 135 de deputați din Sfatul Țării, 86 au fost pentru unirea Basarabiei cu țara. Evenimentul din 27 martie a fost unul de o trăire sufletească supremă, fiindcă atmosfera în oraș era una de sărbătoare și entuziasmul a fost enorm. Sărbările s-au ținut însă la Iași și au fost extraordinar de înflăcărate. Artizanii acestui act istoric au fost la înălțimea momentului și au procedat de o maturitate admirabilă și au fost, până la urmă, un exemplu demn de urmat pentru alți români din teritoriile înstrăinate. Și exemplul românilor basarabeni l-au urmat bucovinenii, iar un pic mai târziu și ceilalți români din componența fostului Imperiu Austro-Ungar, care nu mai era. Deci cine mai rămânea să facă românilor când s-au văzut sloboziți din strânsoarea care au fost ținuți atâtea secole? Să revină acasă. Au făcut exact ce au făcut și românii basarabeni. Anul 1918 a adus la distrugerea acestor monarhii Imperiul Rus, Imperiul Austro-Ungar, Imperiul German și Imperiul Otoman. În perioada aceasta, românii, tinzând spre unitate națională, s-au angajat în lupta de eliberare națională, în lupta de a se uni într-un stat unic și a uni toate teritoriile care mai înainte făceau parte din componența imperiilor Austro-Ungar și Imperiului Rus. S-a dezgropat însă totodată și securea războiului dintre etniile care trăiseră în componența Imperiului Austro-Ungariei. Fiecare dorea un stat cât mai mare și cât mai întins pe seama vecinilor săi. În toamna lui 1918, teritoriile din împrejurimile orașelor Cernăuți, Rădăuți și Siret erau revendicate deopotrivă de români și de ucrainieni. La 25 octombrie, ucrainienii s-au constituit într-o organizație proprie cu scopul de a se afilia Radei Centrale Ucrainiene și au decretat Bucovina ca aparținând Ucrainei. În Cernăuți este creat un comitet care se numește Consiliul Național, vă scris data în caiet, vă rog, Consiliul Național, organul reprezentativ de la Cernăuți. Acest Consiliu Național era condus de președintele Iancu Flondor, care a decretat unirea Bucovinei cu România. Cu toate acestea, ucrainienii au susținut că
Bucovina este parte a Ucrainei lor. Ucrainenii au avut o adunare a lor, numită Vecea Populară, cu 600 de participanți, sub cerul liber, în piața de lângă teatru, și au hotărât unirea lor cu Rusia sovietică. În noaptea acelei zile de 3 noiembrie au adus în stradă mii de țărani ucraineni, care au început să terorizeze populația românească, să spargă magazinele, depozitele de muniții, depozitele de magazine de provizii, de alimente, adică, deci s-au dedat la acte de jaf și anarhie. În situația care dura și mureau și oameni aici, Iancu Flondra a trimis un curier la Iași pe Vasile Bodnărescu, avocat, la Guvernul României, ca să ceară intervenția armatei române. La 11 noiembrie 1918, armata română, în frunte cu generalul Iacov Zadig, au intrat în Cernăuți. De la balconul acestei clădiri, Iancu Flondra a salutat armata română, piața, străzile au fost inundate de lume, de români. A fost un act de triumf național. La 15 noiembrie, Consiliul Național Român a convocat Congresul General al Bucovinei. Au refuzat să participe reprezentanții ucrainienilor și a evreilor. Românii, în unanimitate, susținuți majoritar de polonezi și de germani, au decretat unirea Bucovinei cu țara, cu România, cu regatul României. Uitați ce s-a hotărât la adunarea constituantă. Constituanta hotărăște unirea întregii Bucovini cu celelalte provincii românești într-un stat național independent și va proceda în acest scop în deplină solidaritate cu românii din Transilvania și Ungaria. Iancu Flondor a fost cel fără prezența căruia unirea ar fi întârziat fatal. El n-a știut ce-i compromis în lupta națională, a fost un om care a dus practic Bucovina spre sânul patriei mame. Nu pot să-l primesc decât cu mare admirație și respect. Cum vă spuneam, nu l-am cunoscut ca persoană și, în general, generațiile ale noi au fost foarte scurte. El a murit cu 13 ani înainte de nașterea mea. Trebuie să spun că el a fost implicat de om foarte tânăr în politica românilor din Bucovina, care a fost foarte agitată, partide se desfăceau, erau și inspirate după modelul austriac. Deci, mai mult de o transmitere emoțională, nu puteam să am. Era măsura tuturor lucrurilor, la tatăl meu cel puțin, îl venera. Bunicul era ce avea el mai scump pe lume. N-aveam voie să mă ating de 5 lucruri pe care le mai avea de la el. Avea, de exemplu, niște cărți de vizită în care își scriseseră el și cu soția lui niște bilete. Dragă Lențicu, și semnează Onțicu, adică el. Și eu, așa, ca un copil prost, am început să lălăi acolo. Dragă Lențicu, Onțicu. Niciodată să nu mai pui mâna pe ele, să nu mai aud că vorbește. Asta era, adică problema era tabu. Interesant este o corespondență purtată cu Iancu Flondor de către reprezentanții guvernului de la Iași. Mi-a nimerit o scrisoare a lui Nicolae Iorga către Flondor. Iancule, grăbește unirea Bucovinei cu țara că pierdem Ardealul.
Transilvania n-a fost niciodată, până la 1918, în decursul istoriei sale, o țară românească, în sens de politic românească, adică n-a fost condusă de o elită românească. Spre deosebire de Bucovina, care până la 1775 a făcut parte din țara Moldovei, toată clasa boierească, toată elita era românească, Basarabia până în 1812, parte integrantă a Moldovei, neindividualizată, regiunea de la Răsărit de Prut și cea de la Apus de Prut era Moldova. Și cu toate acestea, Transilvania, care a stat sub stăpâniri străine atâta vreme, a fost provincia cel mai bine organizată în vederea Marii Uniri, probabil și pentru că liderii români din Transilvania știau că e foarte greu de făcut acest lucru. Odată cu intrarea Statelor Unite ale Americii în război, Antanta a dobândit noi puteri. Președintele Woodrow Wilson și-a motivat această intrare în război în ideea că întreaga Europa trebuie să devină un spațiu al democrației. Și un grup de experți ai președintelui Statelor Unite ale Americii a alcătuit în acest sens un program cunoscut, mai ales sub numele prescurtat de cele 14 puncte. Punctul al 10-lea a avut un rol hotărâtor pentru viitorul Europei, prevedea principiul autodeterminării popoarelor din componența fostului Imperiu Austro-Ungar. Unirea a fost o decizie politică internă, da, pentru că unirea Transilvaniei, de exemplu, dintre toate a fost cel mai bine organizată și vă spun și de ce. Existau partide naționale românești înființate în secolul XIX, care târziu, prin 1881, s-au unit în Partidul Național Român. Era o variantă în Transilvania propriu-zisă și una în părțile vestice, în Banat. Și ele s-au unit pentru binele națiunii și acest partid a coordonat activitățile de unire. S-a întrunit conducerea Partidului Național Român la 12 octombrie 1918 și Vasile Goldiș a citit acolo declarația de autodeterminare. Susținea cauza românilor. Discursurile lui au fost atât de vehemente, aș putea să spun, și atât de bine susținute printr-o retorică logică, încât autoritățile maghiare au încercat să îl tempereze. I s-au propus funcții guvernamentale în guvernul de la Budapesta. Iar răspunsul lui Vasile Goldiș a fost unul foarte simplu. Eu, pentru mine, nu vreau nimic. Dați națiunii mele totul și, sigur, atunci lucrurile se schimbă. În această casă s-a zămislit și s-a născut unirea la 1918. Sunt nepotul lui Ștefan Cicio-Pop, care a fost președintele Consiliului Național Suprem, care a condus în 1918, la 1 decembrie, la Marea Unire. Aici s-au făcut pregătirile și de aici s-a plecat la Alba Iulia. La Arad au trăit și au acționat 3 personaje cheie. E vorba de Vasile Goldiș, Ștefan Cicio-Pop și Ioan Suciu, personaje care au avut un rol determinant. În primul rând, în alegerea orașului Alba Iulia pentru proclamarea Unirii, dar și în acest parcurs, să spunem așa, de la începutul secolului 20 și până la 1918 și chiar și după. Aici, de fapt, s-a hotărât și s-a organizat întreaga, să zicem, revoluție românească a românilor din Transilvania. De aici au fost date toate ordinele, de aici s-a hotărât constituirea acelor consilii naționale românești în toate localitățile din Transilvania, în toate localitățile în care locuiau români. Aici s-a hotărât crearea gărzii naționale românești,
A fost un moment istoric de mare însuflețire românească. N-a fost ușor, au fost amenințări și la români. Au fost o parte dintre români care înclinau ca această unire să nu pornească din Arad, ci să stabilească sediul la Sibiu, să fie mai protejați. Chiar și domnul Goldiș, care a fost un mare român, îi spunea bunicului meu că Istvan, ești un... Pentru că știți că Ștefan Ciciopop în ungurește era Istvan. Ești nebun, vrei să ne omoare ungurii pe toți? Iar bunicul meu l-a întrebat: Gheorghe, tu câți copii ai? Zice: Istvan, știi bine că n-am niciunul. Bunicul meu i-a răspuns: eu am 6 copii și pe toți îi țin cu mine în casă, să nu le fie frică de nimeni și de nimic, pentru că suntem români și vrem România mare. Momentul ăla a fost un moment de conștientizare a faptului că ne putem omorî între noi, frații, în loc să fim împreună. Și atunci foarte mulți români, și care erau indeciși, s-au radicalizat și au zis: decât să mai fiu pus în situația să trag cu arma contra fratelui meu, care și el are ordin să tragă în mine și nu știe dacă-s valah sau nevalah, decât să se întâmple acest lucru, mai bine să luptăm pentru ceea ce e bine să fie. Erau aici, pe stradă, erau ostași care veneau și se formau gărzile naționale sub oblăduirea lui bunicu. Iar în curtea acestei case era o masă cu o Biblie pe ea și cu un preot și drapelul românesc. Zeci și sute de persoane stăteau la poartă ca să vie în curte și să se înscrie, să se înroleze în gărzile naționale. Am venit în Sala Unirii să văd dacă găsesc relatări și înscrisuri despre vărul bunicului meu, avocatul Tecău Nicolae, care, după terminarea războiului, ca locotenent de infanterie, a participat la această manifestare de la 1 decembrie 1918 și cu această ocazie a devenit primul comandant a Gărzii Naționale. De aici, de la Arad și în această casă, a fost redactată și autorul principal a fost Vasile Goldiș, rezoluția de unire a românilor din Transilvania și părțile ungurene, Banat, Crișana, Maramureș și Transilvania, Ștefan Ciciopop fiind președintele adunării, președintele de facto, pentru că președintele de iure a fost Gheorghe Pop de Băsești, dar care, având o vârstă înaintată, a delegat această atribuție lui Ștefan Ciciopop. Trebuie să vă spun un lucru. Bunicul meu, pe patul de moarte, a convocat întreaga familie și le-a spus să fie foarte atenți că după moartea lui să încerce membrii familiei care urmează să iasă din politică și să nu intre în politică decât în momentul în care, prin meseriile pe care le au, să câștige atâția bani încât
politica să o facă pentru popor, pentru propășirea țării. Nu să-și facă meserie din politică și să se lase plătit. Popoarele fără elite conștiente și intelectuale, și politice, și economice, n-au șanse de izbândă în istorie. Noi am avut șansa ca popor să avem elite. Le criticăm câteodată, nu suntem mulțumiți cu deciziile lor, dar în marile momente ale istoriei noastre, elitele au fost la înălțime. Ioan Suciu, care a plecat la Alba Iulia cu câteva zile înainte de 1 decembrie pentru a se ocupa de pregătirea adunării, iar Ștefan Ciciopop a luat legătura cu autoritățile maghiare, cu guvernul maghiar, prin care s-a solicitat suplimentarea vagoanelor pentru trenul care să îi ducă pe participanți la Alba Iulia. Înainte de plecare, cu câteva luni, femeile au țesut în casă steaguri tricolore, oamenii s-au îmbrăcat cu costumele cele mai bune ca să reprezinte și ei cu cinste mărginimea Sibiului, acolo la Alba Iulia. Desigur că oamenii de aici până la Alba Iulia au mers cu căruțele, au mers pe cai călare, poate și pe jos, au luat-o pe scurt, n-au luat-o pe șosea. Da, peste deal, așa, peste deal. Și ajungând la Alba Iulia, au fost mândri împreună cu ceilalți locuitori ai satelor din jur că au participat la acest măreț eveniment dorit de moșii și strămoșii noștri, Marea Unire a poporului român. În sat era forfotă mare, fete, băieți își pregăteau costumele naționale, au țesut femeile mai în vârstă un steag mare, 3 culori, au țesut o pancartă pe care scrie Galtiu, trăiască unirea și România mare. În ziua de 1 decembrie 1918, de dimineață s-au strâns și au plecat pe jos spre Alba Iulia, în frunte cu preotul Iosif Șerban, cu primarul comunei, cu învățătoarea Mârza și, bineînțeles, însoțiți de fotograful Samuilă Mârza. Au stat acolo, au fost primiți cu mâncare, cu tot ce trebuia, era organizat, toată treaba pentru toți românii care participau la această manifestare. S-au cântat cântece patriotice de către corul care a fost de aici, din localitate. Au petrecut așa cum știau ei cel mai bine. Cu vițel la proțap, cu noatin, miei și, desigur, probabil cu vin. După citirea actului, toți românii de la Vlădică până la Opincă, de bucurie, și-au aruncat toți căciulele în aer. Și bineînțeles, care și-a mai găsit-o, și-a mai găsit-o, care nu a găsit-o pe al altul. Au fost aleși 600 de delegați și încă 628 de reprezentanți ai asociațiilor profesionale și culturale din Transilvania, care s-au prezentat împrejurul clădirii cazinoului, unde se aflau fruntașii care au decis unirea Transilvaniei cu țara. A fost un entuziasm de nedescris în acel moment. Bătrânul Gheorghe Pop de Băsești nu era de acolo, că era de aici, din Sălaj. A vrut să trăiască până a văzut unirea. L-au dus cu carul la Alba Iulia, a putut vota unirea
și când s-a întors, la vreo 2 săptămâni, a trecut în lumea drepților și ultimele lui cuvinte au fost: mi-am făcut datoria, pot să mă duc dincolo. Deci unii au trăit cu acest ideal. Efectiv mă covlășesc emoțiile. E un moment care îl trăiesc pentru prima dată în viața mea. Să mă aflu în fața unor asemenea documente oficiale care privesc familia mea. Este o mare onoare pentru mine. Este o adevărată familie de români. Mai multe nu pot să zic. Și fac parte dintr-o adevărată familie de români. Este greu de spus în zilele noastre cum anume au decurs discuțiile în sala aceea a cazinoului, pentru că atunci nu se făceau stenograme, nu existau înregistrări, cu atât mai puțin camere de filmat, nu erau nici măcar microfoane prin care delegații din exteriorul clădirii să știe ce se vorbește înăuntru. Deciziile, concluziile din sală erau transmise prin alți vorbitori care le strigau delegaților din afara sălii. Pentru a fotografia sărbările Unirii, l-a angajat pe fotograful Arthur Bach. Acest fotograf, în ziua Unirii, nu s-a prezentat să-și îndeplinească angajamentul care și l-a luat de a fotografia Unirea. Adevărul e că nu a îmbrățișat acest eveniment istoric din viața poporului român. Salvarea a venit de la Samuil Mârza, care împreună cu sătenii lui a fost în mijlocul acestor evenimente deosebite. El a fotografiat puține imagini, fiindcă era și timpul neprielnic, aparatura grea, de la timpul respectiv pretențioasă, în sensul de a sta omul nemișcat. Tata lui, ca să-i cumpere un aparat de fotografiat, a vândut o pereche de boi. Deci vă dați seama ce valoare avea aparatul la timpul respectiv. Toată zestrea lui fotografică și aș putea spune toată averea lui. A fost bicicleta, aparatul de fotografiat, aparatul de copiat, plăcile fotografice și geanta. Asta a fost tot averea lui. Profesorul Angel, care era directorul Muzeului Unirii, o luat de la el, o cumpărat și i-a dat o parte din bani și și-a cumpărat un aparat de fotograf mai performant, cum zicea el, cu intenția de a fotografia semicentenarul Unirii. Spre regretul nostru, n-am mai apucat. Asta e o fotografie, cred că este spre Marea Unire. De ce m-am întrebat eu? Marea Adunări Naționale la Alba Iulia. Deci a fost fotografie. De ce m-am întrebat eu când eram mic? Nu. M-am întrebat ce sunt eu. Am întrebat-o pe mama până la urmă, pentru că, da, mama e prima la care te duci. Am întrebat-o, mami, ce sunt? Ești om, știi? Apoi am întrebat-o altceva și au zis, ești român. Și pentru că știam câte puțin și despre altă țară, i-am zis, de ce nu sunt francez? Și au zis, te-ai născut în România, vorbești română, îți cunoști istoria și îți iubești țara.
asta te face român. Și atunci mi-am dat seama că avea dreptate. Dar m-am gândit întotdeauna că dacă aș pleca cumva într-o altă țară, oare aș deveni, și mi-aș face o familie acolo, să spunem, aș deveni, nu știu, italian sau așa. Și pe asta am întrebat-o pe mama. Și eu deja aveam propria părere, ca și toată lumea, când întreabă pe cineva. Ea a spus că dacă ți-ai face o familie acolo, probabil că ai deveni. Dar probabil, Tudor. Da. Și am știut că acel probabil poate însemna nu. Și m-am documentat despre asta și am aflat că oriunde m-aș duce, orice familie aș avea și oriunde aș muri și orice evenimente s-ar întâmpla în viața mea. Te-ai născut în România. Da. Și vei rămâne român. Da. Din cumplita primă conflagrație mondială n-au ieșit mulțumiți nici învinși, nici învingătorii. Românii însă au fost extrem de câștigați și felul în care au decurs evenimentele în favoarea lor a fost interpretat ca pe un semn al divinității, semnul că Dumnezeu a fost de partea dreptății idealului lor. Cred sincer că înfăptuirea acestui act mare din 1918 a fost opera poporului român, care a știut atunci să se adecveze unui climat internațional favorabil. Evenimentul acesta al Marii Uniri a fost apreciat ca atare de către Casa Regală a României, astfel încât s-a decis ca încoronarea regelui Ferdinand și a reginei Maria să fie făcută cu fastul cuvenit la Alba Iulia, în locul în care s-a desăvârșit Marea Unire. România Mare avea cu o treime suprafață mai mult decât vechiul regat și cu circa 8,5 milioane mai mulți locuitori. Acest stat nou, acest stat unitar, punea probleme mari administratorilor săi. Se punea acut chestiunea reformei agrare. Țăranii, când porniseră în război, o făcuseră după promisiunea că vor primi pământ. Se punea chestiunea unor instituții care să reprezinte unitatea culturală a românilor. Se punea chestiunea modernizării, se punea chestiunea industrializării, a unei Constituții moderne, a unei legislații adecvate pentru cetățenii unei Românii moderne. România Mare însă n-a avut pentru toate acestea decât un răgaz scurt pentru istorie de abia 2 decenii, pentru că, așa cum spuneam, marile nemulțumiri generate de deciziile conferințelor de pace vor aprinde flăcările unei conflagrații și mai dure și mai tragice, cea de-a doua conflagrație mondială. Era așa un entuziasm încât cei care au făcut unirea, generația lor, a rămas copleșită de asta și nici nu și-a putut imagina că poate să se întâmple ceva mai înălțător pentru neamul românesc decât unirea. Cei care au avut neșansa să vadă și anul 1940 au fost treziți cumva la realitate și au dat seama că edificiul făcut de noi în 1918, 19, 20
n-a fost unul chiar așa de solid cum ne-am imaginat. Țara s-a pomenit din nou prinsă între două ideologii ucigașe de data aceasta și între ambițiile de stăpânire a lumii, nutrite de două genii ale răului. Este vorba de ideologia nazistă și comunistă, de Hitler și de Stalin. În vara lui 1940, Uniunea Sovietică a dat un ultimatum Bucureștiului, prin care a pretins Basarabia, Bucovina și încă în plus Ținutul Herței, pe care nu l-avuseseră niciodată. În urma acestuia, 3,7 milioane de cetățeni români s-au pomenit peste noapte cetățeni sovietici și au intrat în rotativa aceasta sovietică a deportărilor, a închisorilor, care a continuat apoi cu cel de-al doilea război mondial. Eram acasă și am plecat, a dat ordin. Am sunat mobilizarea și am plecat la unitate. La unitate mă repartajez la depozitul de muniții, Central București. Mi-era frică de ruși că mă ia, cum îi prindea și băga la lagăre. Doi frați, unul mi-a murit, era la 2 artilerie grea București, a venit acasă și a murit. Al doilea a murit pe front. În cazul asta a murit în lagăr, fratele meu. Fratele meu, mai mare ca mine cu 2 ani. Da, a fost la căile ferate, 3 căi ferate, Sibiu. Acolo a făcut. Și l-a prins rușii în Rusia, muncind acolo cu oamenii. Și l-a băgat la lagăr. Da. Dolhan Gerasim, asta e bunicul care nu s-a întors, și Dolhan Constantin în iulie. Ăștia la Sibirie. Hitler, celălalt geniu al răului din secolul 20, prin acoliții săi din vecinătatea granițelor României, a smuls alte teritorii din trupul țării. La 30 august 1940, prin dictatul de la Viena, România a fost nevoită să cedeze Ungariei un teritoriu de peste 40.000 de kilometri pătrați, în cuprinsul căruia trăia o populație de aproape 3 milioane de locuitori. După nici 2 săptămâni, premierul Ion Antonescu a fost nevoit să semneze tratatul prin care România ceda Bulgariei sud-estul Dobrogei, cunoscut sub numele de Cadrilater. România Mare a încetat din acel moment să existe. Pierderile din vara lui 1940 au fost însă abia începutul nenorocirii. Părinții mei au fost deportați în anul 41 la Siberia, pentru că s-au socotit culaci, adică erau puțin bogați, că aveau un cal, un bou, acolo de că socoteau culaci și au fost ridicați în Siberia. Mama mea avea numai 15 ani
când a fost deportată împreună cu familia, cu părinții și o soră și un frate. Cine nu are trecutul, nu are nici viitor, nici prezentul, nici viitor. Adică noi nu poți să-i uităm pe ei, pentru că ei au fost ridicați pentru o nimica întreagă, pentru fără o vină. Și atunci pune capul și plângea. Și spunea că, zice, eu am fost una dintre cei care am fost ridicați, zice, la Siberia, zice, doream să mă întorc acasă, să mă satur din coș de cartofi, nu cartofi. După al doilea război a fost o perioadă de mare marasm, care nu se compară cu perioada de după primul război, când, deși erau multe lipsuri și greutăți și distrugeri, era un entuziasm în mințile românilor și o speranță extraordinară, că ne construiam o țară nouă. După război, ideea era inversă, că trebuie să trăim din rămășițele unei țări care a fost ciuntită. Eu aveam 4 ani și fratele avea 1 an. Și în primul rând a fost vestea că vin rușii și fac nevoie cu lumea noastră, cu românii. Și într-o noapte a bătut cineva la fereastră. Bunica s-a sculat și îi spune mamei, Angelinu, du-te și deschide că îmi pare că a venit Gheorghe. Mama s-a dus și-o deschis, bunica a prins lampa, că atunci nu era lumină electrică. Când a deschis mama ușa, a intrat în casă, soldați, miliții, eu știu mai cine erau ei înarmați și ne-au spus că în câteva minute, în 10-15 minute, să ieșim cu toții din casă. Eliberatorii care au venit dinspre răsărit au venit cu tancurile lor și cu un regim politic pe care românii nu l-au vrut. Și în drum ne aștepta mașina, ne-au încărcat în mașină, la repezală ce-au putut să iei. Țin minte că au luat faină de popșoi, dar de ce țin minte? Când drum cât am mers, plângem că-s flămândă și îmi da în mânuță o leacă de faină de popșoi și lingem, așa ca să-mi treacă foamea. Și-au luat câte, tot așa mai o legătură, așa să spun, de meră, peră, de uscături. Și câte o uscătură de aceea când plânge tare fratele, el era numai de 1 an și încă sugea la pieptul mamei. Și pe drum de foame și din acaz, mama a pierdut laptele, n-avea ce-i da. Dar nu ne da alta absolut nimic, așa. Ne da pâine neagră, pește sărat, odată în zi. Și tot odată în zi ne da apă. Aceea ce ai băut, cu aceea ai rămas. Plângem în drum, cum eram, că ne sete de apă, eu sete aceea și nu plângem atâta de foame cât plângem de sete. Și pe unde trecem și dacă o leacă ploua, mama scotea pe ferestruica aceea cu gratie, era ferestruic, dar cu gratie. Scotea mâna și atâta cât te cura ploaia aceea în mână, îi-o da gura. Plângem, îți flămândă, mamă, îți flămândă. Și fă-ți cruce cu limba și roagă-te la Dumnezeu să-ți dea putere ca să poți rezista la asta atât. Și o întrebam pe mama, dar de ce să-mi fac cruce cu limba dacă pot să-mi fac cu mâna? Mama zice să nu-ți faci cu mâna, că te-a vedea cineva, cu toate că toți eram cu aceeași judecată, cu aceeași suferință, dar totuși trădătorii sunt întotdeauna peste tot locul. Nu, asta fără trădare eu socot, că nu e absolut nicăieri. Sunt răni
care sângerează toată viața. Chiar dacă de deasupra s-au astupat, înăuntru ele plâng și sângerează. Cred că asta se referă și la comunitatea noastră de aici, de la mine, de Mahala. Pentru că până în 91 noi n-am putut să împărțim durerea cu nimeni. Mai mult, a treia parte din sat au fost omorâți la Lunca și ridicați, deportați în Siberia. Multă lume din altele familii care au fost despărțiți, surori și frați, copii, părinți, au trecut granița cu armata română, care au putut trece, care nu au rămas aici și au fost despărțiți ani de zile care nu s-au putut întâlni. Până în 91, dar chiar și după 1991, lumea noastră nu putea să spună nimăruie. Deci era frică, era interzis de vorbit rău despre Siberie, era interzis de vorbit despre Lunca, era interzis să mergem să punem, chiar dacă mergea cineva să pună o lumânare la cruce, deci mergea, nu o făcea oficial, o făcea pe ascuns. Foamea e ceva strașnic, nu dă, Doamne, voi nici închipuire n-aveți de ceea. Și am dat că la unde se face mâncare pentru aceia de pe loc, erau coși de barabule, frunze de curechi, putrede, aruncate la gunoiști. Mergem acolo și catam scormonem cu mânuțele cele mititele și catam o coajă de barabule, o frunză de curechi. Și o ducem direct la gură, nu s-o mai speli, nu s-o mai ștergi cu ceva. Că dacă nu o duceai direct la gură, ți-o apuca altul din mână. Așa am trăit acolo un an de zile. În timpul cealaltă an, dacă noi am ajuns tot prin iulie, pe loc, bunica a murit în septembrie. El nu a putut rezista foamea ce era. Mătușa o mai, dar tot nu a împlinit un an. Lucra cu mama în pădure. Și într-o dimineață a venit brigadirul, dar mătușa nu s-a ridicat din pat ca să iasă la lucru. O îmbrâncită și-o numit-o lenișă, scoală-te și ieși la lucru. Dar el spune, zice, îndată mă duc. Mama tot îi spune, zice, Mariuțu, hai mergem. Zice, du-te, Angelinu, că eu îndată mă-i duce. Și aceea îndată a fost ultima dată. Eu am murit. Eu credem că e doarme și nu ascultă pe mama ca să... Dar eu am murit. Când a venit mama într-o zi, o găsit-o pe bunica moartă, răcnite, plânsete, dar o dormit alături cu bunica în noaptea aceea. Apoi, când am ajuns la Mahala, să vă spun cum a scris Gheorghe Coșbuc, pământul țării să-l săruți și pentru mine. Tăți, în genunchi, nicătând, că iarnă, nicătând la omăr, nicătând, tăți în genunchi sărutau pământul, mulțumind lui Dumnezeu, pentru că ne-am întors înapoi acasă. Într-un an de zile, Basarabia, mă refer la anul 40-41, din 28 iunie 40 până în 16 iulie 41, cât a durat această ocupație absolut demențială, Basarabia a înregistrat pierderi uriașe, enorme. Mereu mă pucă gândul ca s-o eu plutu de-a lungul, ca s-o eu plutu de-a lungul, dorule. Sunt eu, două surori, născute în anul 1938
în 38, la 9 februarie. A venit pe lume cu sora, care noi suntem despărțite. Eu fără el nu sunt nimica și e fără mine. Mare dorule, că am supărare mare, am surori peste hotare, am surori peste hotare, dorule. Astăzi m-am sculat în zori, măi, dorule. Astăzi m-am sculat în zori și-am venit la pod de flori, și-am venit la pod de flori, măi, dorule. Tu ai apă, petricele, drutule, tu ai apă, petricele, eu am dor și multe jale, eu am dor și multe jale, drutule. Asta e. Și mai multe. Și eu tot am. Asta e. Mama ne-a purtat în burtă la Iași, când a venit la Bunelu. Tot o chemat-o că avea nevoie de ajutor, era gravid cu noi. Și mama în timpul ăsta ne-a născut pe noi de acum la Sculeni, aici la maternitate. Și pe urmă s-a început războiul, de acum în 40 s-a început războiul. Noi am fost evacuați aici raionul Fălești, într-un sat Călinești am fost evacuate. Pe timp, atunci când noi am fost la Călinești, tăticul o venit la Sculeni și ne-a căutat și nu ne-a mai găsit și a spus, dar aici câteva familii nu mai erau în Sculeni. Și a spus că fetele, dochița cu fetele sunt plecate, duși la Călinești. De acum urma să închidă, prutul să închidă, de acum mai de voie. Și el a auzit și a trecut cum să nu vii să ne vadă. Au trecut în not, noaptea. Da, îmbrăcămile au zis că avea legate, în cap, nu știu cum pus acolo. Bocagi, în schimb l-a arestat peste 3 zile când a venit prima dată și l-a dus și nu l-a mai văzut. Nu l-a mai văzut deloc până în 60. Și n-am știut de dânsul nimica, nici el de noi. Am depistat bună oară în cadrul arhivii fostului KGB doar a 4-a piesă dintr-un dosar alcătuit din 4 piese, din care am putut depista vreo 300 de oameni care au fost împușcați în lunile noiembrie 40 și martie 41. Dar câți au fost în totalitate împușcați, deocamdată nu putem să ne pronunțăm. Deci asta este vorba doar despre primul an. Dar foarte mulți oameni au fost condamnați în închisori. În închisorile, în scurt timp, au devenit neîncăpătoare, închisorile din Basarabia. Întrucât mai multă lume era suspectată iarăși de colaborare cu autoritățile române. Taică meu n-a vrut să plece peste Prut, a spus, eu rămân, eu am moșie, am pământ, dacă vin bolșevicii, eu le dau pământul meu și rămân să trăiesc pe acest pământ. Ei, nu. A fost ridicat, dus în fundii Siberiei. Rușii l-au convins că peste 20 de ani tot globul pământesc va vorbi rusește. Din 48 până în 58-60 am avut 10-12 ani, sigur, dacă nu mai mult, de regim internaționalist proletar, asta uită lumea, în care sentimentul național trebuia eradicat. Nu se mai putea vorbi de Marea Românie, nu se mai putea vorbi de Marea Unire, nu se putea vorbi de pierderi teritoriale și nici de unitatea poporului român și nici de latinitatea noastră. Atunci eram învățați că suntem nu rude cu slavii, că suntem slavi, că vorbim o limbă slavă, inscripțiile latinești trebuiau scoase. Și eram învățați că viitorul este al unui popor unic mondial cu centrul la Moscova. Eu, când am început să vorbesc, vorbeam doar rusește. Taică meu vorbea, mama nu vorbea cu mine, fiindcă ea nu știa rusa. Și mama se chinuia să vorbească cu mine. Idi. O doreau mâinile vorbind cu mine. Am spus, eu nu mai vreau la școală rusă. Vreau la școală moldovenească. Vreau cu Pietra Barbos într-o bancă să stau. Și o săptămână întreagă eram dus la școala rusă și eu reușeam la 8 dimineața să fiu la școală moldovenească. Învățătoarea mea de limbă rusă întreabă, de ce feciorul dumneavoastră nu vine? E bolnav? Victor. Cum e bolnav? Nu e bolnav?
dar nu vine la școală de o săptămână. Victor! Eu ies afară, ia că aici prispă, așa, ies afară și... Da, ce? Tu unde ai fost? Unde ai fost săptămâna asta? La școală. Cum la școală? E ca învățătoare spune că n-ai fost la școală. Eu am fost la școală moldovenească. Cine e învățătorul? Mihail Lucianovici, Lupașcu. Mă, eu sunt tatăl lui. Am venit eu să-l aduc de mânuț, să ți-l prezint pe feciorul meu? Tu cu ce drept ai primit un copil străin în clasă? Păi, dar mi-a spus că vrea în școală moldovenească și știindu-vă pe dumneavoastră am zis, de ce nu? Dar nu înțeleg, de ce l-ați dat la școală rusă? Și atunci am auzit, băi tinere, peste 20 de ani tot globul pământesc va vorbi rusește. Și ăla cum era? Mihai, acum i-aș spune Mihai, stoporul, direct în gheață, în Fiji, niciodată tot globul pământesc nu va vorbi rusește. Și-a dat seama că el a spus ceva pentru care putea să fie împușcat sau pe viață în Siberia. Și a lăsat toporul, coada toporului și acum o văd cum tremura înfipt în gheață. Așa, coada. Așa. Pauză mare și pentru prima dată l-am văzut pe taică-meu, pe papa, deraiat. Așa crezi tu? Îl întreabă. Și el oprește coada și topor. Da! Așa cred eu. Și papa se uită la mine, probabil și el și-a amintit că e neam de răzaș, cum scade din străbunii noștri, al lui Ștefan cel Mare, își spune. Și auzi, tu vrei să înveți în școală moldovenească? Și da. Te las să vii. Luni îți aduc actele și se întoarce iar către mine. Dar dacă vii acasă cu un patru, te ușin. Ai înțeles? Că da. Mai vrei să te duci în școală moldovenească? Da. O schimbare enormă, cum a fost aceea a sovietizării României, presupunea distrugerea personalităților culturale, a oamenilor cu un trecut istoric, a liderilor de influență. Și nu întâmplător, printre primii aruncați în închisori au fost fruntașii Marii Uniri din 1918. Cei care mai rămăseseră în viață au fost prigoniți și aruncați în închisori, iar urmașii lor au avut mulți ani de suferit. A venit dispoziție de la ruși să decapiteze toată intelectualitatea românească și pe toți să-i pună la corvezi sau în orice caz să-i dislocheze și să desființeze intelectualitatea și rezistența pe care o opuneau românii la tăvălugul rusesc și la colectivizare și la formularea asta. Noi am fost arestați la 9 seara exact din camera asta. De aici, în spatele noastră, era un birou mic acolo și eu îmi făceam lecțiile pentru școală. Afară ningea și fulguia, venisem de la joacă și îmi făceam lecțiile pentru a doua zi. Am auzit când Toni, care era omul de ajutor, a deschis partea, au intrat cele 9 persoane în casă și au lăsat un polițist la poartă ca să nu mai putem să ieșim. Sectoristul era un român de-al nostru și care a reușit să se strecoare și să-i spune lui maică-mea să
îmbrace bine copilul, de să mă îmbrace bine pe mine, pentru că nu ne mai întoarcem. Ne-au dus la securitate, n-a întrebat-o pe maică-mea absolut nimic, eram în subsolul securității și acolo nu eram singur, cel puțin. Erau peste 60 de persoane într-o încăpere, așa că nici n-aveam loc să ne așezăm cu toții jos. Deci era clar că ne așteaptă ceea ce făceau nemții cu evreii. Înainte asta credeam eu ca copil. Uităm că datoria noastră de oameni este să cultivăm binele și să încercăm să fim buni. Nu pentru că zice religia neapărat, ci pentru că a trăi în comunitate înseamnă, în primul rând, a aplica binele. Tentația noastră este să aplicăm răul. Și acum pledoaria mea o fac și pentru acești 100 de ani trecuți, de când am înfăptuit România, care a fost un lucru extraordinar, repet. Mă doare de fiecare dată când ajungem la Prut și stai să treci hotarul. De fiecare dată când trec Prutul, dar l-am trecut de sute și mii de ori, încolo și încoace, când ajung la mijlocul podului, este o dungă roșie, eu chiui. Să nu văd dungă, ce eu chiui. Frați români, dragii mei, dacă eu până la 6 ani n-am cunoscut limba română, dacă noi n-am avut acces la grafia latină și abia în 89 am ajuns și noi să avem și literatură în limba română, să ne dăm seama, clasicii noștri sunt și ai voștri și clasicii voștri sunt și ai noștri clasici. Păi, haideți să facem așa că peste un timp, da, să zicem 2018, într-adevăr să spunem că suntem un întreg și, într-adevăr, să nu mai zicem că ăsta e basarabean. Da, e basarabean, s-a născut în Basarabia, dar e român. Și punctul, cum a spus Mihai Eminescu. Singura trăsătură constantă a acestei lumi și singura care desemnează unitatea ei este schimbarea. Nu o spun eu, o spune filozoful antic Heraclit. Va mai fi vreodată România mare? Nu ne scăldăm de 2 ori în aceeași apă, spune același Heraclit. Niciodată nu se va mai putea înfăptui România la fel cu ce a fost atunci, pentru că istoria nu se repetă. S-au schimbat și împrejurările. Acolo unde există majoritate românească însă, posibilitatea este în continuare vie. Pentru că acea majoritate românească, în funcție de împrejurări, poate decide să trăiască împreună cu restul poporului din care face parte. Deci unitatea asta românească despre care spuneți s-ar putea realiza în context european. Și ideea integrării europene a Republicii Moldova trebuie să ne stea în prim plan și prin aceasta să-i vedem pe ei mai aproape de noi și pe noi mai aproape de ei. Altminteri, dacă poporul din Republica Moldova va cere unirea, nu văd de ce România ar putea să zică nu. Rămâne un act de voință națională și de aprobare a lui din partea marilor puteri. Pentru că nici astăzi
nu se pot face mișcări de granițe, schimbări de frontiere, fără aprobarea marilor puteri. Viitorul este imprevizibil. Eu însă aș spune că la ora aceasta, dată fiind evoluția lumii și prezența românilor pretutindeni în lume, această enormă revărsare datorată modernității și tehnologiilor actuale, în primul rând, ne face să credem că avem o Românie chiar mai mare decât aceea din 1918. Ce contează însă? Afirmarea românității noastre prin românii care se află înăuntru granițelor țării și în afara ei. Cum ne putem afirma această românitate? Prin valorile perene ale umanității, adevărul, binele și frumosul, în numele faptului că suntem români. Pentru a frații noștri preoți români de pretutindinea, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni dumnezeiesc, și ție slavă înălțăm Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Credința și sufletul nu are graniță. Da? De ce noi ne rugăm pentru românii, pentru oamenii români de pretutindine, fie de pe Ucraina, fie din România. Au rupt o ramură dintr-un copac și noi acum, la 1918, am încercat să o repunem la loc, să o oblojăm cu niște... ca să se prindă de trunchi, de tulpină. Și s-a prins, au venit din nou și au dezghinat-o, iarăși au rupt-o, iarăși s-a prins. Și acum eu cred că ea prinde putere, prinde vigoare și revine la normalitate. Să fim oameni cu respect unul față de altul. Suntem români, dar românul întotdeauna e vesel, e îndrăzneț și nu-și pierde firea niciodată. Noi suntem români și am vrea țara să știe că noi existăm și suntem și vom fi, chiar dacă cuiva nu-i place. Noi suntem români și asta nimeni nu poate să demonstreze contrariul. Familia întotdeauna e unită și chiar dacă, de exemplu, uitați, eu sunt destul de bun exemplu, eu cu mama mea stăm în Cluj și tatăl meu stă în alt loc. Chiar dacă mama și tatăl meu sunt certați, eu îmi iubesc tatăl și, na, asta suntem o familie și, de exemplu, dacă tata acum s-ar înțelege mai bine cu mama și ne-am unit, cum s-au unit Principatele României, am fi mai fericiți. Așa și românii au fost mai fericiți când s-au unit. Pentru că familia lor în sfârșit se unise. Noi suntem români și cred că mult mai români ca cei din România, din țara mamă. Băiatul tată, băiatul tată. Eu în suflet am fost și sunt româncă și pe fata mea tot mi-am făcut o româncă. Ea cântă, fata mea, și cânta rusește, fată dragă. Rușii, n-am nimic, îmi place cultura rusă, îmi place cultura ucraineană, dar rușii lasă cânte în limba rusă, ucrainenii în limba lor ucraineană, că au cântece foarte frumoase, dar românii lasă cânte în limba lor. Și ea cântă în limba românească și mie îmi pare foarte bine. Și când aud muzica românească, totuși eu în suflet sunt român și copilul meu este român și nepoțica aia mică
tot este româncă, fiindcă când audem muzica românească, toți începem zâmbim și toți începem să jucăm. Costumul este, portul este. Suntem români, simțim românește, nu simțim, noi așa suntem, aici suntem, din moși strămoși. Și ne leagă pământul, că acolo sunt, în pământ sunt rădăcinile noastre, rădăcinile moșilor, strămoșilor noștri de care existăm aici. Domnilor, sângele apă nu se face. Eu îmi iubesc foarte mult neamul și foarte mult verișorii și limba românească și țara românească. Noi știm că ești român pentru că te-ai născut aici, îți aperi țara, îți iubești țara. Bine, unii poate nu-ți mai iubesc țara, dar inima lor, orice ar fi, rămâne română și... Eu am visat totdeauna și eu spun așa, eu sper că poate cândva se va reface și Bucovina se va uni cu România. Toți avem dreptul la educație, viață, sănătate, familie și cămin. Toți avem dreptul la asta. România cu Basarabiei ca două surori gemne, cum sunt și eu cu Olga gemne. Sigur, dacă suntem aceeași limbă și vorbim. Și care mai sunt pe undeva să se întoarcă acasă, la noi în România. Dacă nu mă împușcă nimeni, pot să spun că România e patria mea istorică. Eu